De ce credeți voi că Porsche Macan a fost cel mai bine vândut SUV și este în continuare al celor de la Porsche? Cu propulsor diesel. Am fluierat în biserică. Eu personal nu am condus niciodată un Porsche diesel. Dieselul în acele vremuri era atât de popular încât îl puteai găsi chiar și pe modele Maserati. Mai țineți minte ce vă spun eu în foarte multe clipuri când îmbătrânește primul la orice mașină de pe stradă? Un consum pe care, sincer, nu cred că îl mai vezi pe niciun alt Porsche în ziua de azi. La ce să vă uitați dacă vreți să vă luați un Macan diesel? Da. Așa da. Totul se întâmplă mult mai repede. Mamă, dar cum stă pe curbe mașina asta? A fost o aventură drăguță, a fost o mașină foarte bună și puteți să gândiți până la urmă că achiziția unui Macan de genul ăsta poate fi și o investiție. Vești proaste și tragedie în industria auto, ambele anunțate acum câteva săptămâni. Mult iubitul Porsche Macan, cel puțin pentru noi clienții europeni, va deveni istorie în forma pe care o știm. Mania SUV-urilor și mania mașinilor electrice au dus la moartea celui mai popular model de la Porsche. Greu de crezut, știu, mai ales pentru puriști, dar se pare că rețeta aceasta de SUV mic, cu abilități sportive incredibile, a prins foarte bine la public. Cine s-ar fi gândit? Ei bine, în memoria Porsche Macan termic, așa cum îl știam, astăzi am de gând să fac așa o călătorie prin istoria acestui foarte popular crossover de la Porsche și am reușit să fac asta cu ajutorul prietenilor de la Autogeist, care, auzind de ideea mea genială de a trece prin istoria lui Macan, mi-au pus la dispoziție atât un model din prima generație, cât și unul din a doua generație, iar pe a treia deja ați văzut-o la mine pe canal. Așa că astăzi stați cu mine să vedeți cum a evoluat Porsche de-a lungul timpului, să vedeți cum o să le conduc pe amândouă și ce însemna în 2017-2018 să-ți cumperi un Porsche chiar și cu propulsor diesel. Am fluierat în biserică. Da, ați auzit bine, existau la un moment dat mașini Porsche cu propulsoare diesel. Și astăzi o să începem excursia noastră prin istoria modelului german cu modelul, să spunem, original, pentru că Porsche Macan a fost lansat în 2014 pentru prima oară și urma în pașii destul de adânci făcuți în istoria automobilistică de către fratele său mai mare, Porsche Cayenne. Și mi-aduc aminte și acum cât scandal a fost când a ieșit Cayenne-ul pe piață. Toți puriștii au recurs la făclii și furci virtuale și și-au afișat dezgustul, numai ca Porsche Cayenne să salveze ulterior tot brandul Porsche de la ceea ce se vedea așa la orizont ca un pic de faliment. Și pot să înțeleg până la un punct frustrarea unor oameni, pentru că, spre deosebire de Macan, care este totuși o mașină mai mică, un Porsche Cayenne lucrează într-un alt segment. Este o mașină mult mai mare și se îndepărta foarte mult de la rețeta consacrată a lui 911. Dar dacă e să vorbim de Macan, acesta venea cu o rețetă mult mai simplă și mai apropiată de original. Pentru că Macanul este un SUV compact. Este o mașină care, prin dimensiunile ei, se apropie mai mult de 911. Și inițial, și se va dovedi ulterior până la sfârșitul producției, Macanul a fost produs pe o platformă împărtășită cu frații din grupul VAG, așa cum se întâmplă și în ziua de azi cu alte modele. Macanul, de la început, din 2014 până astăzi, termicul mă refer, este construit pe platforma MLB, împărtășită cu Audi Q5 foarte, foarte îndeaproape. Dar, în stilul clasic Porsche, inginerii companiei au făcut foarte, foarte multe eforturi astfel încât Macanul să se conducă foarte diferit comparativ cu un Q5. Și conform spuselor lor, un Macan are undeva la 70% dintre componentele esențiale pe partea de suspensie, motor și așa mai departe, diferite. Asta se vedea încă de la început, când transmisia automată de pe toate modelele Macan era un PDK, da? Cutie cu dublu ambreiaj și 7 rapoarte, spre deosebire de ofertele de la Audi, care, bineînțeles, nu aveau aceeași cutie de viteze. Pe partea de motorizări, semănau destul de mult până la un punct. Macanul de bază,
care, ce să vezi, s-a dovedit ulterior a fi și cel mai popular produs al nemților din gamă, folosea un motor de 2 litri. Benzină turbo, care a fost disponibil până la sfârșitul producției și care, bineînțeles, s-a dovedit a fi cea mai populară alegere, cum vă spuneam, din motive extrem de evidente. De ce credeți voi că Porsche Macan a fost cel mai bine vândut SUV și este în continuare al celor de la Porsche? Nu numai cel mai bine vândut SUV, cel mai bine vândut produs în ultimii ani și vreau să-mi spuneți acum în comentarii care credeți că a fost cel mai popular trend de rulare, cea mai populară motorizare. Aștept. Ați ghicit deja, nu? Nici nu era nevoie să ghiciți, pentru că v-am zis eu mai devreme. Motorul de 2 litri benzină era și este cea mai populară alegere. Asta pentru că, din prisma prețului, Macanul era o ofertă imbatabilă. Pentru că îți permitea să intri în familia Porsche cu un preț imbatabil. Iar dacă vorbim de piața second hand, cum avem noi aici aceste două mașini, o să vă spun și prețurile lor mai târziu, deja lucrurile arată și mai bine. Pentru că Porsche în general și Macanul s-au dovedit a fi mașini foarte fiabile. Mai sunt câteva probleme aici și acolo, dar per total sunt fiabile și te poți risca să-ți cumperi una la mâna a doua, fără să îți spargă contul bancar, cât timp ești conștient de faptul că totuși cumperi un Porsche, chiar dacă platforma este de Audi, cât timp ești conștient de chestia asta și că totuși costurile vor fi într-o direcție sau alta. Bun, revenind la prima versiune de Macan. Aici avem și cel mai controversat subiect din istoria Porsche, aș zice eu, pentru că lucruri despre care o să vorbim imediat se referă la mai multe modele din gama Porsche, nu se referă doar la Macan. În prima fază, puteai să-ți cumperi un Macan și cu motor diesel sub capotă, iarăși șoc și groază. Dar asta nu este decât o dovadă a faptului că în anii 2000-2010, dieselul reprezenta o opțiune foarte viabilă pentru foarte mulți europeni. Bineînțeles, în Europa era cumpărat Macanul diesel, în alte țări nici nu a fost oferit și asta arată cât de îndrăgit era acest tip de propulsie. Da, șoc și groază, Macanul, exista chiar Macan S, cel pe care îl avem noi aici, da? Deci nu cel de bază, care avea un V6 de 3 litri TDI sub capotă cu 258 de cai putere, exact ceea ce o să vă prezint și eu astăzi. Și da, pentru foarte mulți oameni, inclusiv pentru mine, deși am un prieten care are un Cayenne diesel, să-ți cumperi un Porsche cu motorizare diesel sună sacrilegiu și i-am spus-o în față, n-am nicio problemă să recunosc asta. Dar trebuie să recunosc pe de altă parte că sunt puțin ipocrit, pentru că eu personal nu am condus niciodată un Porsche diesel. Și motorizarea diesel era oferită nu numai pe Macan, ci și pe Cayenne, a fost oferită și pe Panamera și așa mai departe. Și da, pe lângă cei care își cumpărau un Macan doar pentru că era un Porsche accesibil, mai avem și specia oamenilor care își cumpărau un Macan diesel pentru că îi interesa să aibă costuri de exploatare reduse. Deci, imaginea aceasta a Porsche ca brand sportiv pe care ți-l cumperi pentru, plăcerea pe care ți-o oferă la conducere, trecea în plan secundar pentru oamenii care își doreau o mașină super eficientă. Acesta este un Macan din 2017, iar lângă mine se află un Macan din 2020. Teoretic, între ele s-a aplicat un facelift. Prima generație a avut producția din 2014 până în 2018 și a inclus și motorizările astea diesel de care vorbesc. Iar apoi, din 2018 până în 2021, am avut o următoarea generație. Practic, faceliftul primei generații, numai că ulterior, în 2021 a apărut încă un facelift pentru aceeași mașină, practic, deși a fost marketată de către cei de la Porsche drept o generație complet nouă. Tehnic, pe dedesubt, erau la fel, dar existau într-adevăr modificări substanțiale la nivel de interior și tehnologie oferită. Și iată-ne lângă un model, cum vă spuneam, din 2020. De data aceasta nu ar mai avea cum fizic să fie vorba despre un model diesel, pentru că acest Macan S folosește un motor pe benzină, V6 de 3 litri cu 354 de cai, bineînțeles conectat la o cutie automată PDK și tracțiune integrală cum erau toate mașinile pe vremea aceea. De ce spun că era fizic imposibil ca o mașină produsă în 2020, Porsche Macan, să aibă motor diesel sub capotă? Este pentru că în 2018 Porsche a decis să renunțe la acest tip de propulsie, o decizie foarte corectă, deși, repet,
Dieselul în acele vremuri era atât de popular încât îl puteai găsi chiar și pe modele Maserati. Alt producător la care nu te-ai gândit vreodată că ai putea să ai un motor de tractor sub capotă. Ei bine, s-a întâmplat. S-au întâmplat foarte multe ciudățenii în industria auto de-a lungul timpului. Și acum o să vă invit să-mi spuneți ce diferențe vedeți voi între cele două mașini. Din punct de vedere al designului, facelift-ul lui Macan nu aducea foarte multe modificări, pentru că era un Porsche. Și Porsche, așa cum știm cu toții, dacă nu lansează neapărat o generație nouă, deși am văzut și la generații succesive modificări extrem de mici și subtile de design, la facelift-uri chiar că nici pare că nu-și dă silința pe partea de design. Observați că avem o repoziționare a luminilor de poziție aici în grila din lateral, dar grila frontală pare aproape la fel, farurile par să fie identice. Trebuie să te uiți foarte atent la diferențele dintre cele două. Dar între aceste două mașini, modelul din 2020, bineînțeles, este cel pe care puriștii probabil l-ar prefera. Este un Macan S, vă spuneam, cu V6 de 3 litri sub capotă și 354 de cai și am o presimțire că se va conduce mult mai plăcut decât dieselul. Asta nu înseamnă că dieselul va fi de aruncat. Poate că ești totuși un om care caută în primul rând frugalitatea, dar o să mergem la proba de drum și o să vedeți că eu vă zic de pe acum, ăsta o să se conducă mult mai bine. Dar dacă tot v-am întrebat de partea de design, cele mai evidente modificări se vor vedea în partea din spate, acolo unde pe Macanul original ai două blocuri optice separate, în timp ce pe modelul facelift ai două blocuri optice mult mai mici, dar și unite de o bară luminoasă. Pentru că ambele sunt Macan S, acestea au și câteva opțiuni în comun, printre care suspensia pneumatică, care venea în standard pe versiunile S, deși nu și pe cele de bază, suspensie pneumatică adaptivă, apropo, plus evacuările de tip sport. Da, avem 4 țevi de evacuări pe bara din spate. Acestea fiind spuse, din moment ce de exterior am vorbit, haideți să mergem și la interior să vedem cum diferă cele două propuneri de la Porsche. Cum s-a modificat Porsche Macan între prima versiune și cea cu facelift. Iată, ne ajung și la bordul lui Porsche Macan și acum o să vă întreb eu, probabil o să știți, în care credeți că ne aflăm? În original sau în modelul facelift? Gata, ați scris în comentarii? Da, ne aflăm în modelul original, să-i spunem, modelul 2017 și vei observa asta instantaneu. Cum? Simplu. Mai țineți minte ce vă spun eu în foarte multe clipuri când îmbătrânește primul la orice mașină de pe stradă? Ăla eu. Ecranele. Ecranele dintr-o mașină vor fi primele care vor îmbătrâni. Și sunt sigur că în 2014, când a fost lansat Macanul original, ecranul ăsta era considerat de foarte mulți suficient. Este un ecran care seamănă foarte mult cu ce găsești chiar și în Porsche Boxster în ziua de azi, care, mă rog, așa cum puteți observa, a fost supus rigorilor timpului și se vede că este cu tehnologie veche. Și dacă acest ecran nu ar fi de ajuns, mai e un semn care îți spune că te afli într-o mașină veche. Ce se ascunde sub acest sertăraș. Aici avem un CD player, chiar cu spațiu pentru carduri. SD1, SD2, pentru sursa ta de entertainment. O chestie pe care n-am mai văzut-o pe mașini de foarte mulți ani. Multe în ziua de azi nu mai au CD player și nu mai au de mulți ani de zile, pentru că nimeni nu mai folosește, toată lumea folosește streaming. Partea bună este că acest sistem poate fi upgradat. Porsche este una dintre puținele companii din lume care se asigură că clienții vor primi o experiență plăcută mulți ani și de curând, acum cred că câteva luni, au anunțat că au oferit sau oferă clienților sisteme multimedia noi care includ Android Auto, Apple CarPlay și așa mai departe. Mai mult decât atât, există niște oameni care pot să modifice acest sistem de infotainment și să-ți ofere conectivitate Android Auto și Apple CarPlay fără să cumpere o unitate nouă, ci să se afișeze fix pe acest ecran. Personal nu mă deranjează în mod special pentru că se mișcă foarte bine, semn că Porsche întotdeauna a avut grijă de ceea ce a pus în mașinile oferite clienților, da? Adică nu pot să mă plâng de niciun fel de funcție care merge greu, pur și simplu rezoluția și dimensiunea ecranului își arată vârsta. Mi se pare interesant faptul că până în 2021 toată această consolă centrală a rămas practic neschimbată dacă e să comparăm cu modelul de lângă noi.
Da? În continuare am avut foarte multe butoane în stilul clasic Porsche. Ia uitați ce tastatură, să-i spunem, avem aici, ce claviatură de pian, câte butoane, câte un buton pentru fiecare funcție. Cele mai fascinante din punctul meu de vedere sunt cele pentru climatizare. Deci pentru climatizare în mașina asta am 2 butoane aici, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și cum că 9, 18 butoane doar pentru climatizare. Nu, mai avem aici butonul de sync, deci 19 butoane, butonul pentru recirculare, 20 de butoane pentru AC și AC Max, încă 2, deci 22 de butoane numai pentru climatizare. Până aici, toată zona asta e aproape dedicată climatizării. Chestia care pe modelele curente este înlocuită de un ecran micuț cu 3 funcții. Cam asta este ce se întâmplă în industrie în ziua de azi. Schimbătorul îmi place în continuare foarte mult, schimbătorul de la cutia PDK este la fel pe ambele versiuni. Și aici în partea de jos avem, bineînțeles, butoanele pentru diferitele opțiuni bifate pe mașinile respective. De la butonul pentru modul sport până la butonul pentru modificarea tăriei amortizoarelor, ajustarea suspensiei pneumatice, SP și așa mai departe, inclusiv un mic spațiu de depozitare și, bineînțeles, brichetă pentru fumători, două suporturi de pahare. Ideea este în felul următor. E o mașină care s-a dovedit practică de-a lungul timpului. E o mașină care, așa cum se vede și pe modelul de față, a rezistat foarte bine de-a lungul timpului, pentru că nu degeaba un Porsche costă cât costă. Pielea asta de pe mașină, în ciuda celor 144.000 de kilometri pe care are mașina, se simte ca și cum ar fi nouă. Nu are niciun fel de cută, niciun fel de julitură, se simte foarte bine la atingere și arată foarte bine. Bordul ăsta, crem, la fel, în stilul Porsche-lor clasice, arată foarte bine. Lemn pe bord, ceva, sau pe uși, ceva ce nu am mai văzut în mașinile moderne de ceva timp. În spatele volanului se află turometrul clasic Porsche, instrumentarul de bord clasic Porsche, care iarăși este la fel pe ambele mașini. Avem în partea stângă vitezometru, turometru mare montat central cu fontul clasic Porsche și în dreapta un ecran, chiar și în 2014, un ecran care, sincer, și-a păstrat designul și funcțiile chiar și până în zilele noastre, pe care îl poți regla folosind butonul din partea dreaptă al mașinii. Și un detaliu interesant pe care l-am observat pe mașina asta, deși are o viteză medie de doar 13 km pe oră pe ultimul trip computer, da? O distanță parcursă de doar 21 de km, are un consum de doar 9,8 litri la 100 de km. Un consum pe care, sincer, nu cred că îl mai vezi pe niciun alt Porsche în ziua de azi. Și ăsta este motivul principal pentru care mașina asta a fost super populară și super aleasă de clienți de-a lungul timpului. Acum, dacă e să comparăm cu modelul din dreapta noastră, nu o să ne mai urcăm în el, versiunea facelift, diferența principală vine aici, în zona asta, unde avem un ecran mai mare, cu funcții noi și un design mai contemporan, să spunem, dar să știți că nu am îmbătrânit foarte bine nici acel ecran. În rest, mașinile arată aproape identic la interior. Mai avem câteva detalii în funcție de cum e configurată mașina la scaune. Da? Aici avem tetierele embosate cu sigla Porsche, ceva ce lipsește de pe acel model, deși ambele sunt nivel de echipare Macan S, dar probabil proprietarii le-au configurat diferit. Și cam asta a fost și aventura și istoria Porsche de la interior. Acum e momentul pe care îl așteptați cu toții să vedeți cum îmi place mie atunci când conduc, sau cât de mult îmi place atunci când conduc un Macan diesel. Primul meu Porsche diesel condus vreodată. Să ne punem la drum. Și iată că mă vedeți conducând primul meu Porsche diesel. Dar pare, sincer, sunt de acord cu voi, pare că mă plâng foarte mult de faptul că mașina asta este diesel. Par un adversar al acestui tip de motorizare, dar nu sunt, să știți. Sunt conștient că motoarele diesel au în continuare rolul lor foarte important de jucat și sunt conștient că foarte mulți dintre voi le preferați în același timp. Și nu sunt complet împotriva lor. În anumite situații, în anumite, nu știu, tipuri de utilizare, motorizarea diesel este în continuare cea mai bună alegere. De exemplu, dacă faci foarte mulți kilometri, nu ai de ce să nu-ți cumperi un diesel. Mai ales dacă vorbim de unul cu 6 cilindri în linie, de exemplu, dar și V6-ul ăsta să știți că e destul de echilibrat. Singura mea problemă este cu faptul că Porsche înseamnă ceva și că mie personal mi se pare că nu se potrivește o motorizare diesel pe, nu știu, în combinație cu această siglă. Dar o să încerc să fiu cât mai obiectiv aici. Nimeni nu poate fi 100% obiectiv în viața asta. Și să vă descriu cât mai exact ce simt atunci când conduc această mașină. Hai să descurcă.
nu poți să spui că e o mașină lentă, deși o să vedeți mai târziu, o să conducem V6-le pe benzină, diferențele între ele sunt destul de mari. De exemplu, mașina asta are doar 258 de cai și 550 de Nm cuplu, cifre foarte bune pentru orice mașină, dar totuși vorbim de un Porsche. Aceste cifre îi permit lui Macan S Diesel, care cântărește vreo 1900 de kilograme, cei drept, să atingă 100 undeva la 6,3 secunde stock și dacă ai pachetul Sport Chrono, când faci launch, o să ai 6,1 secunde, o să se taie 0,2 secunde din sprint. Cifre destul de bune pentru majoritatea oamenilor și cu siguranță dacă te interesează să-ți cumperi un Macan și să fie și eficient, să țină cu casa, cum se spune la noi în România, te va interesa în primul rând consumul și apoi mai târziu te va interesa performanța dinamică. Indiferent, vă spuneam și mai devreme, indiferent ce versiune ai alege, dacă vorbim de Macan S, pentru că mașina asta era vândută drept Macan S, chiar dacă avea diesel sub capotă, vei primi în standard suspensie pneumatică și asta făcea o diferență foarte mare pe modelele Macan încă de la lansare. Pentru că suspensia pneumatică îți aduce un mix foarte bun între confort și performanță. Și mașina asta s-a simțit încă din momentul în care am plecat din parcare cu ea, destul de rigidă. Și asta îmi dă încredere atunci când o conduc, îmi dă încredere să o împing către limite. Ambele mașini, bineînțeles, și toate Macanurile primesc tracțiune integrală și primesc și această cutie PDK cu 7 rapoarte, care își face treaba impecabil și spre deosebire de multe alte cutii de viteze cu dublu ambreiaj, să știți că pe PDK, într-un fel, nu știu exact de ce, în trafic greu nu se simte acel jerkiness, acea ezitare pe care o au uneori mașinile cu cutii cu dublu ambreiaj. E ceva interesant la aceste cutii, care, apropo, s-au dovedit și destul de fiabile. Și înainte să ajungem pe o secțiune de drum cu ceva mai multe viraje unde să pot să merg un pic mai tare cu mașina, trebuie să vorbim și despre partea de fiabilitate, pentru că până la urmă, de obicei voi aici la mine pe canal vedeți mașini noi unde nu prea pot să vorbesc de fiabilitate, dar în cazul ăsta pot să vă spun câte ceva despre motorizare, la ce să vă uitați dacă vreți să vă luați un Macan diesel, ce să verificați. În mare, motoarele astea s-au dovedit a fi extrem de fiabile de-a lungul timpului, nu au probleme majore. Singurele probleme pe care o să le găsești au de-a face cu diferite garnituri. Puteți să verificați asta foarte simplu când vă cumpărați mașina, o urcați pe un elevator și vă uitați pe la motor să vedeți dacă are scurgeri. Apoi, trebuie să verificați, indiferent dacă vorbim de diesel sau de benzină, trebuie să verificați suspensia pneumatică. Mașinile, dacă ți iei un Macan S, da, veneau în standard cu suspensia asta pneumatică și cea mai simplă variantă de a o verifica este să o puneți pe o suprafață dreaptă, da, și să vedeți dacă are deviații de unghi pe față sau pe spate. Altă metodă de a verifica suspensia asta pneumatică este să ascultați compresorul. El ar trebui să lucreze în schimburi scurte, da? Să lucreze doar atunci când este nevoie, nu ar trebui să lucreze constant. Și ultimul lucru pe care ar trebui să-l verificați este cutia de viteze, care, pe PDK-ul acesta, e o cutie foarte bună și foarte fiabilă în general, dar dacă nu a fost întreținută cum trebuie și nu s-a făcut schimbul de ulei, s-ar putea să aibă câteva ezitări aici și acolo. Asta e mai greu de diagnosticat, trebuie să mergeți cu mașina și să știți cum se comportă un PDK în mod normal și cum se comportă mașina pe care o conduceți, să observați niște diferențe. Da? Pe partea de electronică pot să apară niște probleme la cutia de viteze. Alte probleme nu prea sunt la aceste Macanuri. Sistemul de infotainment, uneori acesta, originalul, mai avea niște probleme care, mă rog, pot fi rezolvate mai scump sau mai puțin scump, depinde de situație, depinde ce problemă are. Uneori se bloca pe primele versiuni, se putea rezolva cu un hard reset, dar uneori nu-și mai revenea și da, atunci era posibil să trebuiască înlocuit. Asta iarăși e o chestie mai greu de diagnosticat, pentru că se poate să nu se manifeste în cele 10 minute cât conduceți voi mașina, când o testați înainte de achiziție. Deci e ceva mai greu de prins. Per total însă, mașinile au fost super fiabile și eu cred că asta are de-a face și cu profilul clientului de Macan, care totuși, chiar dacă își cumpăra cel mai accesibil Porsche disponibil, tot își asuma niște cheltuieli de exploatare și de cele mai multe ori mașinile Porsche au fost întreținute corespunzător la dealer, spre deosebire de alte branduri. Acum, numai voi puteți să decideți dacă mașinile merită
banii pe care i-ați muncit din greu. Dar personal, conducând această mașină, pot să vă spun că motorul se simte destul de rafinat și dacă e să vorbim de o diferență față, o să ne urcăm și în versiunea pe benzină, nu pot să spun că nu livrează destulă adrenalină pentru majoritatea clienților. Oricum, dacă vrei să o duci la limită pe drumuri publice, îți riști și permisul și sănătatea și viața până la un punct. Și hai să dăm mașina pe modul manual. Cuplul acesta este intoxicant, pentru că exact la fel ca orice motor diesel, cuplul este cel care te impresionează cel mai mult pentru că e disponibil în cantități mari de foarte jos. Și mașina pleacă imediat de pe loc. Hai să dăm și în sport. S-au întărit și amortizoarele. Să vedem cum stă cu ruliul aici pe viraj și cu aderența. Se simte că e un șasiu lucrat de Porsche, pentru că în acel viraj am simțit cum mă împinge foarte subtil spatele și o tendință supraviratoare a mașinii. Dacă o împingi până la limită, s-ar putea să simți și un pic de subvirare, dar nimic deranjant. Și cutia răspunde impecabil la schimburi, cel puțin cea de pe mașina asta. Pare că a fost întreținută cum trebuie, în ciuda faptului că mașina are 144.000 de kilometri, dar știu foarte multe mașini Porsche diesel care au mult mai mulți kilometri și în continuare merg excelent, merg în parametri. Semn că nu degeaba este probabil cea mai fiabilă mașină germană sport sau cel mai fiabil brand german din segmentul acesta super sport. Stăm și pe frâne foarte bine. Da, și modul în care retrogradează cutia e ceva. Nu se simte la fel de brutal cum s-ar simți pe un 911, de exemplu, dar pentru drumuri publice, repet, mașina asta se descurcă foarte bine și stă foarte bine, e foarte lipită de drum, în cam orice situație o pui. Dacă e să zic așa, singurul dezavantaj major pe care îl are acest tren de rulare, faptul că nu are și un sunet care să te îmbie, cum este cazul lui V6-lui de 3 litri, da? Și dacă nu schimbi manual, mașina oricum are această cutie excelentă la dispoziție care își face treaba foarte, foarte bine. Chiar acum, de exemplu, merg în modul sport, da? Am lăsat cutia în modul automat să-și facă singură treaba și se descurcă foarte bine. Adică retrogradează atunci când accelerezi ceva mai tare instantaneu și urcă foarte bine în ture. Mă păstrează tot timpul în plaja optimă de cuplu, astfel încât să nu simt lag. Deși există un pic de lag, dar cutia aceasta compensează foarte mult, de exemplu, comparativ cu dacă ai conduce o mașină cu același motor, îl găseai, de exemplu, pe modele Audi acum ceva timp, dar cu altă transmisie. Cutia aceasta PDK compensează foarte mult din lag, pentru că te ține tot timpul în plaja optimă de cuplu și nu o să simți inevitabilă întârziere la accelerarea pe care o au motoarele diesel. Da, îmi place foarte mult cum merge acest Macan și acum înțeleg de ce unii oameni și-ar dori să-și cumpere unul diesel. Eu în continuare nu mi-aș lua versiunea diesel, chiar și dacă nu am condus încă V6-ul, pentru că am mai condus Macan înainte, nu mi-aș lua versiunea diesel, din simplu motiv că mi-aș lua mașina asta mai mult pentru distracție și nu s-ar potrivi foarte mult cu stilul meu de viață, pentru că nu am drumuri foarte lungi de făcut și consumul redus de combustibil nu ar fi un factor hotărâtor pentru mine. Chiar dacă motorul e fiabil, se conduce bine, cutia își face treaba așa cum trebuie. Sunt impresionat de cât de bine s-a păstrat această mașină, în primul rând, în ciuda vârstei și a kilometrilor din bord. Repet, este un model din 2017, deci are deja aproape 7 ani vechime și costă 44.000 de kilometri la bord. Iar modul în care merge, deci nu scârție nimic în interior, nu bate nimic la suspensie, nu are niciun fel de ezitare. Modul în care funcționează mașina asta este atât o mărturie pentru modul în care face Porsche mașini, cât și pentru faptul că a fost întreținută așa cum trebuie. Și prețul pentru mașina asta este de aproximativ 40.000 de euro, așa cum o vedeți în această prezentare. Haideți să ne urcăm și în Macan S cu motorul V6 pe benzină, care costă 50.000 de euro
și să vedem dacă merită diferența. Cel puțin din prisma anilor, faptul că e model 2020 cu siguranță va face să merite măcar o parte din diferență. Iată-ne și în versiunea Macan S V6 benzină, pentru că vă spuneam, amândouă se cheamă Macan S. Și da, pe lângă diferența de motorizare, aici avem de-a face și cu un facelift, cum vă ziceam, care aduce aceste ecrane la bord, dar în rest mașinile sunt aproximativ identice. Iar pe partea de suspensie, cât am mers până acum cu mașina, diferențele sunt minime. Mașina asta, în schimb, se simte un pic mai agilă. Și de ce se simte mai agilă? Datorită motorului de sub capotă. Toate așa, să pornim și evacuarea. Am înviat. Da. Așa, da. Pe viraje să știți că diferențele nu sunt foarte mari. Dar atunci când mergi mai tare cu mașina, am pornit ștergătoarele din greșeală, se simte diferența de motorizare foarte mult. Numai faptul că auzi cum toarce motorul ăsta sub capotă, chiar și asta este de ajuns cât să te facă să îți schimbi optica. Dar ce am observat foarte interesant între cele două ca și diferență este faptul că pe versiunea aceasta mașina este mai agilă în toate modurile de condus. Deci chiar și când o dai pe sport, dar chiar și când mergi în modul normal, hai să o dăm pe sport. Pe sport deja nici nu mai zic. Chiar și când mergi în modul sport, dar chiar și când mergi în modul normal, mașina asta se simte mai agilă și mai precisă. Cumva, versiunea diesel se simte un pic mai elastică pe reprize. Adică, deși cutia de viteze PDK, care este aceeași, suplinește foarte mult turbolagul pe care l-ar avea un motor diesel în mod normal, chiar și așa, când în modul normal se simte cea mai mare diferență, în modul normal, mașina, versiunea diesel, se simte mult mai elastică. Ai așa o disociere mai mare între ceea ce faci tu cu pedala de accelerație și modul în care reacționează mașina. Aici totul este mult mai rapid. Totul se întâmplă mult mai repede. Răspunsul la orice fel de comandă a ta ce ține de motorizare, da? Ce ține de motor și cutie, răspunsul este mult mai agil și se simte instantaneu diferența. Asta v-am spus, mai ales în modul normal de condus. În modul sport deja ajungi la alt nivel. Și da, pentru că avem această evacuare sport pe mașină, se aude altfel, bineînțeles. Avem o notă acustică foarte diferită. Și da, cutia în continuare răspunde impecabil la inputul tău. Hai să o dăm înapoi pe modul normal de condus, pentru că nu are rost să abuzăm mașina în oraș. Deci, ca să recapitulăm, din punct de vedere al suspensiei și al controlului ruliului, ambele mașini au aceeași suspensie adaptivă pe aer, ambele au PASM, Porsche Adaptive Suspension Management, și se simt similar în viraje. Diferența vine pe partea de accelerație și de răspuns al mașinii în sarcină, da? Deci dacă să spunem că intri și cu un diesel și cu un benzinar în viraj, benzinarul va ieși mai repede din viraj, că va răspunde un pic mai rapid la inputul tău. Are și mai multă putere de partea asta. Cum spuneam, motorul ăsta de sub capotă are 354 de cai față de 258 pe care aveam pe diesel. E deficitar pe partea de cuplu, unde avem doar 480 de Nm, dar modul în care sunt livrați este complet diferit pe această mașină comparativ cu fratele său diesel. Mai mult decât atât, deși au greutăți similare, mașina asta este mai rapidă cu o secundă față de versiunea pe care am condus-o mai devreme, adică 100 va fi atins în 5,3 secunde, iar cu pachetul Sport Chrono ajungi la 5,1 secunde. Noi nu avem pachetul Sport Chrono pe această mașină. Sincer, poate îți trebuie, poate nu. Na, asta este o opțiune a fiecăruia. Eu nu cred că aș bifa această opțiune, chiar dacă este un pic mai scumpă, dacă ar fi să-mi cumpăr mașina nouă. Dar aici vorbim de mașini second hand și v-am promis că atunci când o să vorbesc de mașini second hand, o să vorbesc și de partea de fiabilitate. Mașina pe care o conducem noi acum este producție 2020, are 129.000 de kilometri, hai să zicem 130.000 de kilometri. Pe partea de fiabilitate, acest motor s-a dovedit iarăși foarte bun de-a lungul timpului. Singurele probleme pe care le-ai putea găsi, bineînțeles, datorate pur și simplu vârstei, nu neapărat abuzului, că o mașină care e abuzată, aia e, poate să aibă foarte multe probleme, dar în mod tradițional, singurele probleme pe care le vei găsi pe mașina asta vor fi niște scurgeri de ulei posibile la capacul de la culbutori sau la îmbinarea dintre cutie și motor. Uneori mai sunt niște scurgeri
unele garnituri, da? Nu e nimic grav, iar dacă persoana care a avut mașina înainte a întreținut-o cum trebuie, aceste scurgeri sunt depistate din timp și sunt remediate, nu sunt o problemă gravă. La fel, pe partea de transmisie trebuie schimbate fluidele constant și asta nu prea ai cum să verifici, dar poți să mergi cu mașina și să vezi cum se comportă. Eu nu am de ce să mă plâng de la mașina asta, da? Și PDK-ul întotdeauna a fost cea mai bună cutie de viteze pentru muritorii de rând din punctul meu de vedere. Are un feeling mecanic impecabil și un răspuns în pedală impecabil. Mai devreme eram în modul confort, da? Și am apăsat un pic pe pedala de accelerație și imediat mașina a retrogradat și m-a dus exact acolo unde ar fi trebuit să fiu. La fel, partea de suspensie, cum vă spuneam și la diesel, trebuie verificată pentru că e suspensie pe aer. O pui frumos pe suprafață dreaptă, vezi dacă e egalizată cum trebuie mașina și dacă funcționează overtime, să zicem așa, compresorul. Altfel, nu mai ai problema, pentru că acesta este facelift, nu mai ai problema cu sistemul de infotainment pe care am menționat-o mai devreme. Mamă, dar cum stă pe curbe mașina asta? Și te face să mergi. Și pe frânare mi se pare că stă foarte bine și îmi place foarte mult cum e dozată pedala de frână. O chestie pe care am observat între cele două și are de-a face, bineînțeles, cu modul diferit în care a fost setată servodirecția. Servodirecția de pe versiunea diesel este mai grea. Și dacă nu mă înșel, sper să nu mă înșel, aici o să-mi spuneți voi în comentarii dacă greșesc. Asta pentru că servodirecția de pe versiunea diesel este old school, să-i spunem așa, nu este asistată electronic cum este pe modelul nou, pe modelul acesta cu facelift, da? Și da, mi se pare că aceea avea ceva mai mult feedback decât asta, care e un pic vagă, așa, nu știi foarte bine ce se întâmplă cu roțile față. Pe versiunea diesel aveam o idee mai bună despre ce se întâmplă cu puntea față. Distribuția greutății pe punți este impecabilă la ambele mașini, dar la asta parcă mi se pare mie personal un pic mai ușoară de nas, ceea ce este posibil pentru că avem blocuri din compoziții diferite pe cele două motoare. Mi se pare un pic mai ușoară de nas și parcă e un pic mai dispusă să vireze, un pic mai accentuat comparativ cu versiunea diesel. Dar diferențele pe parte de suspensie și precizie sunt micuțe și, repet, pe versiunea diesel mi se pare mai avantajoasă și mai precisă, cu mai mult feedback servodirecția, dar n-ai cum să concurezi cu acest motor atunci când vorbim de un Porsche. În continuare, personal, eu cred că aș alege versiunea asta. Acum, dacă voi sunteți interesați de o astfel de mașină, una dintre cele două pe care vi le-am prezentat, v-am spus de la început, nu e niciun secret, mașinile sunt disponibile la cei de la Autogeist. Cea diesel, 40.000 de euro, aceasta 50.000 de euro. Aceasta are și mai puțin kilometri în bord. Personal îmi place mai mult configurația cealaltă, da? Îmi place mai mult acel interior crem absolut superb și culoarea exterioară maro îmi place mult mai mult. Dar, având în vedere motorizarea și faptul că avem noul sistem de infotainment pe această versiune, personal aș merge pe aceasta. Dar, repet, pot să înțeleg pe cei care vor să-și iau un Macan doar pentru că arată frumos, nu neapărat să-l conducă la limită tot timpul. Și pot să înțeleg pe cei care își cumpără o mașină și se uită și la costuri. Dacă ții mașina de la Autogeist, e important să știi că băieții îți oferă garanție, îți oferă finanțare dacă ai nevoie și, bineînțeles, dacă le spui că ai văzut clipul ăsta la mine, poate poți să negociezi un pic, dar asta depinde de la mașină la mașină, pentru că până la urmă ăsta e un business și trebuie să aibă și ei o marjă de profit. Eu, unul personal, le mulțumesc că mi-au oferit ocazia să fac acest clip în care să-mi iau rămas bun de la Porsche Macan termic. Asta, bineînțeles, o să vină unii în comentarii și să spună, vezi că n-ai și complet din producție. Da, dar pentru Europa a ieșit. Pentru Europa de acum Macanul va fi o afacere pur electrică. Pe alte piețe, într-adevăr, vei mai putea găsi versiuni termice, dar în Europa s-a terminat. A fost o aventură drăguță, a fost o mașină foarte bună pentru cei care căutau să intre în familia Porsche și sunt sigur că la multe mașini prețurile lor vor începe să crească odată cu dispariția lor de pe piață ca alternative noi. Deci puteți să gândiți până la urmă că achiziția unui Macan de genul ăsta poate fi și o investiție dacă găsești mașina potrivită. Trebuie să bifezi anumite căsuțe și în timp e posibil să îi crească valoarea. Cam atât de la mine pe azi. Ca de obicei, nu uitați de like, share, subscribe. Sper că v-a plăcut clipul. Până data viitoare, nu uitați, bineînțeles, să vă hrăniți pasiunile și nu uitați că puteți deveni membri ai canalului pentru beneficii exclusive. Ciao!